Salutare tuturor și bine v-am regăsit din nou pe canalul meu. În videoclipul de astăzi vă voi arăta care a fost comanda la Oriflame, dar înainte de toate vreau să precizez că după acest videoclip probabil va mai apărea un videoclip sau două în care nu mă veți vedea pe mine, pentru că încă nu mi-a trecut răceala, iar din cauza herpesului am buza destul de umflată și arată foarte urât, foarte inestetic și nu m-a simțit comod să apar în felul acesta. Pe aici pe undeva probabil voi insera o fotografie să vedeți cam despre ce este vorba. Dar astăzi, filmând din nou un unboxing, nu este necesar apariția mea. Dacă mi-aduc bine aminte, comanda trecută, ultima comandă din anul 2019, cred că nu am filmat-o pentru că am fost pe grabă, trebuia să ajung la muncă și să iau toate produsele cu mine și nu am apucat să filmez comanda, cred că nu am apucat nici să vă arăt catalogul din care am pus comanda ce vă voi arăta astăzi. După cum vedeți, este o cutie destul de mică pentru că am decis să nu mai plasez comenzi pentru alte persoane, am decis să rămână Oriflame-ul doar pentru mine, să-mi pun ce produse am eu nevoie sau ce produse vreau să mai încerc, iar dacă o prietenă mai apropiată își dorește, de exemplu, un fond de ten sau ceva, bineînțeles îi voi plasa și ei comanda în același timp cu comanda mea, dar nu mai vreau să pun comenzi pentru alte persoane, pentru că tot timpul intervin probleme când ei nu pot să-mi dea banii la timp sau nu avem cum să ne întâlnim și sunt nemulțumiri și toate cele, așa că am decis să păstrez Oriflame-uri doar pentru mine. Vă spun asta pentru că probabil nu va mai exista un unboxing în fiecare lună, mă gândesc că nu o să existe o comandă în fiecare lună fiind doar pentru mine, poate luna asta îmi pun ceva, iar luna viitoare nu îmi voi mai comanda nimic. Dar în momentul în care primesc comenzile și sper să am timp, le voi filma exact cum am făcut până acum. Iar acum, pentru că am desfăcut pachetul, fiind adresa mea afișată aici, haideți să vedem ce produse avem înăuntru. Ei le-au pus foarte, foarte frumos într-o punguță de genul acesta, fiind atât de multe. Aici, prima dată, cred că sunt niște mostre, dacă mi-aduc bine aminte. După care avem aici produsele propriu-zise, s-a rupt și punga. La final mai avem catalogul, care arată cam așa, pe care îl vom răsfoi la finalul, după ce vă voi arăta toate produsele. Aici mai avem un flyer cu oferte, pe care la fel îl vom răsfoi la final. Și ultima dată avem factura, care este una neimportantă. Am scos produsele din plasa respectivă și cam acestea sunt. Nu sunt multe, dintre care majoritatea sunt ale mele, veți vedea. Dar pe comandă am avut în primul rând pentru o fată acest parfum Possess The Secret de 50 de ml apă de parfum și am mai avut pentru o altă fată, tot pe comandă, fondul de ten de la Jordani Gold Long Wear Mineral Foundation cu factor de protecție 15, care este în nuanța 31804 Light Ivory. Iar acum să vă arăt și produsele mele. Eu mi-am comandat în felul următor. Mi-am cumpărat din nou de la Love Nature acest ulei. Pentru tenul uleios, v-am zis eu că este uleiul cel folosesc tot timpul când îmi apar coșuri pe față. Pe mine mă ajută în proporție de 80-90%, este de ajuns o singură aplicare pentru a-ți curăța zona aceea, pentru a opri evoluția coșului. Înainte nu credeam chiar așa de mult în acest produs, nu credeam că ajută atât de tare, dar eu deja aproape că am terminat sticluța de dinainte și am vrut să-l pun din nou pe comandă, să-l am în momentul în care se termină, imediat să o pot începe pe aceasta. După care mi-am comandat din nou fondul meu de ten preferat, printre fondurile mele de ten preferat, de la The One Illuskino Aqua Boots Foundation, factor de protecție 20, acesta vine în nuanța 33158 Light Ivory. Este unul dintre fondurile mele de ten preferat, mai ales pentru muncă. V-am zis că este un fond de ten care rezistă. Cam așa arată sticluța din sticlă. Nuanța este una care mi se potrivește foarte bine. Îmi place din nou că rezistă. Este printre puținele fonduri de ten ce rezistă și de acum înainte o să-l recumpăr tot timpul când se va termina. Un nou produs, ce l-am comandat, cred că pentru a doua oară sau prima oară de când sunt în Anglia, este acest săpun de la Mist & Honey Gold, care are 75 de grame și
Eu mai am destul de multe săpunuri, le-am primit și cadou, mi le-am comandat și în perioada Crăciunului pentru că erau foarte multe oferte, dar acesta, împreună cu toată gama lor de la Milk & Honey Gold, mie îmi place foarte mult pentru că scatifelează, îți lasă pielea foarte catifelată, iar mirosul este unul de durată, cel puțin mie așa mi se pare, așa a fost în cazul meu și dacă se va termina, dar cred că se va termina cu greu, fiind unul solid, probabil o să mai recumpăr, dar nu știu sigur. Iar acum mai am aici câteva mostre, cam așa arată, de la Optimals, cred că sunt majoritatea mostrelor, iar aici am 3 mostre de genul acesta, dintre care acestea două sunt, imediat vi le voi arăta, uite cam așa arată, sunt 2 rujuri de la Jordani. Nu știu dacă îmi va scrie nuanța, numai puțin să caut. Nu scrie nuanța, scrie doar 335 și 337. Dar avem un vișiniu închis, sper că pune focus și puteți vedea. Avem un vișiniu închis și un... De fapt, ambele sunt vișiniu închis, cam acestea sunt. După care aici am comandat o mostră de parfum de la Volar Forever pentru ea. Da, cam așa arată, are 1 ml, o mostră destul de micuță. După care avem aici 2, 4, 6, 6 mostre și după cum am zis, toate mostrele sunt de la Optimals, numai puțin să le aranjez și eu. Prima mostră este o mostră de genul acesta care este din gama Hydra Care, este o cremă de zi pentru tenul uscat și sensibil. Fiecare mostră are 1,5 ml, după care următoarea este tot din aceeași gamă, din gama Hydra Care, tot pentru tenul uscat și sensibil. Este o mostră care se aplică, este o cremă ce se aplică pentru noapte. Următoarea mostră este aceasta de aici, din gama Hydra Radiance, o cremă de zi, este o mostră ce conține cremă de zi pentru tenul normal și combinat. După care tot din aceeași gamă avem această mostră, asta este pentru noapte, ten normal combinat, iar din cealaltă gamă, din gama Even Out, sunt aceste două mostre, noapte și zi, factor de protecție 20 are cea pentru zi, iar asta este pentru toate tipurile de ten. Mostrele și produsele din gama Optimal sunt pentru toate tipurile de vârstă și puteți găsi pentru toate tipurile de ten. Eu aici am normal, ten normal combinat, uscat și sensitiv și sensibil, dar probabil se găsește și pentru tenul uleios. Dar cred că acestea, mostrele pentru tenul combinat, în gama aceasta intră și tenul uleios. Iar acum că v-am arătat produsele, haideți să trecem la acest flyer, să vedem despre ce este vorba. Este un flyer pentru că ei împlinesc 50 de ani și avem în el diverse oferte. Pe prima pagină sunt 3 parfumuri care sunt reduse cam la jumătate de preț, după cum vedeți. Sper că se poate vedea bine acolo și că îmi pune focus. După care, pentru cine interesează, cine este din Anglia și dorește acest flyer, codul lui este acesta de aici. 134387.1. Se poate comanda în cazul în care ești reprezentant. După care, pe următoarea pagină, avem tot așa oferte, fondul de ten de la The One, dar acesta este Everlasting Foundation la 5,95 lire, tot din gama The One, aici avem un rimel, tot din gama The One, aici avem rujul lichid, mat, din gama Lip Sensation. Eu am avut rujurile acestea și am fost mulțumită de ele atâta timp cât le-am folosit, dar eu folosesc destul de rar, ca să zic așa, ruși și majoritatea ajung să expire. Iar în partea de sus avem un fard și o tăviță din aceasta în care îți poți plasa alt far dacă vrei, după care aici urmează produse pentru bărbați, Not For Men, aici urmează setul de Crăciun pe care l-am avut eu și nu mi-a plăcut mai deloc, aici avem
două creme de duș, dar în variantă din acea micuță travel size de 30 de mililitri, care în mod normal ar fi 3 lire, iar aici sunt 1 lire 45, iar aici avem cremă de mâini la 2 lire 45 de la Love Nature, iar pe ultima pagină tot așa alte produse reduse, produse de la Essentials. Aici avem un set cadou care conține cele 4 Tender Cares la 14,95 lei. Aici din nou avem un set care conține gel de duș și cremă de duș și o cremă cu multiple întrebuințări, iar aici avem de la Possess o cremă de corp, o loțiune de corp și aici avem o cremă de corp, o loțiune și o cremă de corp care au un preț redus. Deci tot acest flyer conține produse cu prețuri reduse. Am văzut împreună și flyerul împreună cu ofertele, iar aici este minunata mea comandă. Asta am avut să vă arăt astăzi. Sper că nu a ieșit un videoclip foarte lung, pentru că am vorbit ceva cam mult. Iar noi ne revedem în curând în următorul videoclip.